În primul rând să fim noi mai civilizați, cetățenii, să avem grijă de curățenie, să fim mai buni și să știm să arătăm unei Europe întregi că merităm titlul de capitală europeană. Eu doresc din tot sufletul. Am umblat foarte mult în Europa și știu și se poate acest lucru. Și vă dau exemplu exact aici unde ne aflăm. Am umblat în foarte multe mall-uri în Belgia, în Franța, în Italia, în Germania, dar așa curățenie și frumos să se păstreze. De 4 ani parcă s-a deschis mall-ul nicăieri. Recent a fost fiica mea din Franța și a rămas uimită cum știu clujenii să păstreze curățenia și să-l păstreze frumos mall-ul. Asta este o dovadă că merităm să fim capitală europeană.